Salutare, acadelelor! Vrei să spui că Loli are cea mai mică acadea? Cât de nedrept! Dar hei, cel puțin Kate e fericită! Adică, uitați-vă la toate aceste arome! Oh, Loli, nu fi tristă! Da! Se pare că nu totul este pierdut! Haide, Fato, să facem ceva minunat! Toarnă acel suc! Și gata! În sfârșit o acadea potrivită pentru Loli! Cum, Doamne iartă, m-ai făcut asta? Kate, ajutor! Upsi! Loli a căzut pe podeașii! Oh, Doamne! Pot explica, cred! Bine, timpul gustării! Asta e! Betty chiar are un copac de bomboane! Mi pare rău, domnișoară Nana! Ne apucăm de înfulecat! Stai! Se pare că prietena noastră are alte planuri! Pune bomboanele acelea! Și acum le vei zdrobi! Toată savoarea, zero mizerie! Bingo! Betty începe să scoată bomboanele! Acum vom avea nevoie de un tub! Nana, ce vei face cu acel pachetel amărât? Nu sunt prea multe! Bine! Să savurăm aroma! Nu am mai văzut pe nimeni să mănânce bomboane cu furculiță și cuțit! O mașină de vată de zahăr! Într-adevăr, putem obține mai multe avantaje cu chestia asta! Iată, prieteni! Sunteți gata? Uimitor! Arată prea delicios! Din nou! Betty, ai idei mai strălucite? Fiți atenți! Wowza! Iubesc acel aspect! Înapoi la tine, Nana! Ce minunat! Un tort din vată de zahăr! Câștigi această rundă cu siguranță! Da! Wow! Salutare sărbătorită! E timpul să petrecem! Ce ne-a adus Hailey? Știi ce? Ne vom uita după o felie de tort! Dar nu cred că mai pot aștepta prea mult pentru a înfuleca chestia asta! Este așa de pufos încât o să plâng! Bucură-te, Nana! Betty, ce vei face? Nu! Betty! De ce? De ce? Turnul Nutella! Da, drăguțo! Scuze, Loli, dar straturile lui Kate sunt un vis devenit realitate. Să mâncăm, da? Minunat! Loli, nu fi tristă, ai și tu unul. Ce să spun, Kate evident a primit foarte bine. Și priviți! Tuburi colorate pe post de pai! Ai o idee? Nutella la înaintare! Așa devine și mai mare! Înăuntru cu ea! Totul ține de perspectivă! Poate că e micuță, dar acea Nutella este uriașă pentru ea! Wow! Kate! Ce este pe cale să facă tipa asta? Nu! Dacă aia e făină, ea face prăjituri! Ce se va întâmpla cu micuța noastră Loli? Suntem pe cale să aflăm! Aha! Iată-o! Și e pe cale să facă o baie! Frate! Înmoaie și apoi mușcă! Kate! M-ai mâncat! Wow! Deci, totul a fost doar un vis! Hai doar să luăm o pauză! Nana! Betty! Să înfulecăm! Săraca Betty! Ciocolata ei mică nu se compară cu acel frumos și delicios turn al Nanei! Și ghiciți ce? Ea face un turn din dulciuri! Doamne! Ce abilități! Sunt uimită! Bravo, tipo! Wow! Betty! Da! Ei bine, în timp ce ea are treabă, hai să decorăm puțin! Da, doamnă! Asta va fi delicios! Bombonele! Dulciuri! Glasură! Incredibil! Să-i dăm drumul! E timpul să guști! Chiar mai bun decât pare!
Betty, oare ce ai putea face din ea? Oh, sfinte! Este o baghetă magică! Frumoasă treabă, gagico! Abracadabra! Au, vai! Ești o vrăjitoare! Putem invoca orice gustare vrem! Îmi place această putere și este și delicioasă! Au! Nana? Nu! Ce vrei să faci cu bagheta magică? Asta nu-i de bine! Betty! Fără baghetă, fără bunătăți! Și colac peste pupăză? Au, gah! Ce-ai făcut? Va fi dureros de rezolvat! Ai vreo carte de vrăji pe aici? Au! Bebe Bet? Taci, taci! Au, au! Uitați-vă la asta! Straturi peste straturi de clătite! Ei bine, doar pentru unii, din păcate, Mark are cel mai mare teanc dintre toate și Vel doar o clătită! Mașina de sirop! Încercați-mă! Asta e tot? Chestia asta e stricată? Nu, Vel, ai doar un noroc teribil! Elsa, rândul tău acum? Bine? Oh, da! Dulceață de căpșuni și jeleu! Au, Elsa! Asta e grozav! Bucură-te! Mark, e rândul tău! Fetelor, idee? Da! Elsa mută aparatul deasupra lui Mark și devine super lipicios! Gah! Sunteți hilare! Scuze, Mark! Oh, vai! Și frișcă? Nasol! Hai să punem niște prosoape deoparte, bine? Când se va termina? Clătitele mele! Au, săracul Marky! Deschideți capacele! Vel, bomboane! Dar sunt atât de mici! Au, firar! Elsa? Wowza! Ai nimerit-o bine! Foarte bine! Turnul delicios al bomboanelor cu nucă de cocos! Atât de delicios! Și uite! Cremă de ciocolată roz! O modalitate perfectă de a decora! Toarnă-l, iubito! Uitați-vă la asta! Te rog, nu ne face să așteptăm! Bucură-te de această capodoperă! Mark? Wow! O minge uriașă din bomboane! Acest lucru bate chiar și turnul Elsei! Îmi pare rău pentru tine, Vel! Mark, arată-ne marfa! Uimitor! O bilă de cocos! De ce nu o tai? Da! Bună idee! Surprizele continuă să vină! Un curcubeu înăuntru? Cât de mișto este asta! Norocosule! Oh, Vel! Idee! O minge de ping-pong! Să facem o bomboană momeală! Asigură-te că o umpli cu un ser fals! Muahaha! Și rulează, rulează, rulează! Pur și simplu! Mai trebuie doar cocos! Da, iubito! Arată delicios! Cred că asta va funcționa! Pare a fi o adevărată afacere! Bună treabă, Vel! Oh, Mark! Încearcă asta! Mark nu refuză bomboanele niciodată! Ce? Gah! Un lichid misterios și albastru! Impresionant! Te-ai descurcat bine! Ia va lua aceste dulciuri? Mulțumesc, prietene! Atât de bun! Scuze, Marky! Mai mult noroc data viitoare! Wow! Gustările? Cartofi prăjiți! Da! Și Carrie are cel mai mare teanc dintre toate! Nu prea mult pentru Jessie? Ei bine, bucură-te! S-au terminat? Nu e amuzant? Carrie nu va avea prea curând această problemă? Ele două își pot umple gurile cât vor vrea! Așa de bun! Încă câteva! Ce mai spui acum? 3 porții de cartofi prăjiți? S-au dus? Doamne, firar! De ce te uiți la mine? Oh! Carrie începe să-și pună cartofii prăjiți pe cap? Ce? Oh, iartă-mă, prințesa cartofilor prăjiți! Idee!
Omul cartof este aici! Oh, Carrie, prințesa cartofilor prăjiți! Sunt aici pentru gustările tale! Buu! Ce m-am speriat! Și da, omule cartof, poți lua coroana! Te rog, lasă-ne în pace! Ia ce vrei! Carrie a dispărut, iar identitatea cartofului este dezvăluită! Haide! Putea oare să fie altcineva? Oh, Jess! Voi trei, pregătiți-vă să mâncați ciocolată după pofta inimii! Ei bine, poate nu pentru Carrie. Biata fată nu are aproape nimic. Nu e corect, spune ea. Jessie, ești invitata mea. Încearcă această surpriză încântătoare. Profită, fato! Trebuie să iau mușcături mici. Dar, frate, este așa de bun! Amina, idee! Ea începe cu cea mai mică ciocolată! Stivuiește-le! Ciocolată domino! Asta este ceva ce nu pot rata! S-a întors și este gata să înfulece! Cele două problematice îi dau o mână de ajutor! Cade! Ar fi mai bine să te ascunzi! Lecția învățată! Ce vine ușor, pleacă ușor! Ar trebui să mâncăm acum? Sau deschideți gustările acelea! Nutella! Gustarea perfectă din ciocolată! Și mai multe pentru Carrie și pentru Jessie? Pitică! În timp ce Jessie își dă seama de gustarea ei minusculă, Carrie înfulecă! Cu vafe? Au, iubito! Aceasta este cu siguranță gustarea de vis! Ce va face? Un cuțit de unt! O idee bună pentru a întinde ciocolata? Incredibil! Păstrați-mi și mie o mușcătură sau două, bine? Rândul la minei! Ea înfulecă! Și direct pe vafe! Oh, ai cumva mini-vafe pentru Nutella aceea? Nu se compară cu cutia cealaltă? Întinde-o pe vafe! Va ajunge doar pentru un singur colț din vafă! Amina aproape a terminat! Dar s-a terminat Nutella! Ce trist! Ce urmează? Wow! Nu-mi vine a crede ochilor! Turnul lui Carrie este de o frumusețe rară! Urmăriți acest plan ingenios în acțiune! Adaugă Puppet în stiva de vafe a lui Carrie! Este atât de concentrată încât nici nu-și dă seama că pune ciocolată pe o jucărie din cauciuc! În plus, chestiile acestea arată destul de bine pentru a le mânca, nu-i așa? Oh, da! Planul funcționează! Și mușcă! Și realizează! Ceva nu este în regulă aici? Așteaptă! Carrie își aruncă Nutella peste tot! Este cauciuc! Cineva să o anunțe pe această fată? Ei bine, planul a eșuat, nu-i așa? Ups! Deschideți! Da! Oh, wow! Vă prezentăm acadele din jeleu! Ha! Și un bonus! Scufândați-vă acadelele în orice borcan cu cremă doriți! Da! Se pare că domnișoara Bee nu pierde timpul! Oh, uitați-vă cât de crocant e! Absolut delicios! Nom! Bah! Mai mult! Ic! Iată Hailey! Haide, fato! Idee! Ia înmoaie! Din nou și din nou! Prin toată ciocolata? Ești intensă, fato! Sfinte Sisoe! Wow! Acolo ai straturi peste straturi! Betty! Nu poți lua nici măcar o mușcătură! Mă propădesc de râs! Bine, aspirator de ciocolată! Nimeni nu are nicio șansă în fața lui! Ha, mai mult noroc data viitoare, Rosalio! Acum, Betty are de făcut o treabă serioasă! I-am făcut-o! O cutie plină de ciocolată? Îmi place! Pregătiți-vă! Ce nebunie! Hailey are un super turn! Tot ce are Betty sunt niște bomboane, dar nu este corect! Distracție cu turnul curcubeu! Înfulecă, prieteno!
Ha? Ea face ceva și mă întreb ce face? Da, aproape! Au! Wow! Cioc, cioc! Cine este acolo? Nu știu, dar nu intri în castelul meu de bomboane! Ha! Fata noastră varsă toate bomboanele! Ce deliciu dulce! Oh, wow! Chomp! Crocant și dulce! Nom! Betty a înțeles! O tavă? Acum pune bunătățile în ea! Simplu și ușor! Ai înțeles? Încă una! Dă-mi asta! Perete dărâmat! Oh, nu! Scuze, Hailey! Ce? Oh, Betty! Ai făcut un dezastru total! Sperăm că va merita! Dar cum arată aceste ingrediente? Sigur va merita! Toarnă toate deliciile! Acum e gata! Hai să le gătim! E timpul să le pui în cuptor! Aveți încredere în proces? Cred că sunt gata! Miroase ciudat! Să mergem să o facem geloasă pe Rosalie? Cred că da! Oh, Hailey! Uite ce are Betty! Destul de mișto, nu? Absolut! Bucură-te, prieteno! Nom, nom! E timpul să faci curat? Nu-i treaba? Pregătiți-vă! Hailey, nu-ți mai vezi capul de atâta treabă! Și Tony, pe de altă parte, o singură clătită! Să acoperim acești năzdrăvani curcubeu! Încarcă cu bomboane! Și nu uita de ciocolată! Hei! Această explozie de arome este pe cale să vă sucească mințile, prieteni! Oh! Bam! Huia! Așa de superb! Îmi vine să plâng! Dar să ne ocupăm acum de restul! Îmi place ideea asta! Boom! Bam! Hailey! Ești o fiară! Arată impecabil! Impecabil de delicios, adică turnă-l cu clătite din ciocolată! Mai mult! Mai mult! În regulă, Tony! Hai să decorăm nefericita clătită! De-ar fi puțin mai mare! E greu de suportat! Înfășoară toată ciocolata! Împachetează-o! Și poftă bună! Nu-i rău deloc! Dar ar putea fi mult mai bine! Hailey! Al meu! Hei, omule! Cam nepoliticos! Frate! Tony nu se va opri aici! Pleacă de aici! Fata asta nu poate avea deloc liniște! Tony! Bine! Ne vom întoarce cât ai clipi! Unde este el? Oh, da! Bam! Explozie cu arome! Grozav! Și se pare că toată lumea e fericită! Acum, fă-i felul acelui tort! Oh, da! Bine lucrat, prieteni! Bombonele delicioase! E timpul pepenilor, drăguților! Frate! Succes la feliat chestia asta! Se pare că prietenul are un plan de joc! Te ascult! Doar feliază! Și bam! Nu mă așteptam la asta! Ce răsfăț! Bombonele categoric preferate ale lui Tony! Poate mânca linguri întregi! Doar nu o lăsa pe mama să te vadă! Hailey! Așteaptă! Asta este o baghetă magică! Apare un nou pepene! Se pare că acel lucru poate tripla, dubla, quadrupla! Wow, wow, wow! Cât de gustos și dulce! Nu vom rămâne niciodată fără delicii! Bam! Acum nu mă mai pot plânge! Uriaș! Și este o jucărie de pluș! Nicio problemă! Bagheta! Nu mai are farmec! Pizza! Yay! O mulțime de pizza! 100 de bucăți mai exact! Nu este corect!
Leila nu pierde timpul. Arată așa bine. Sunt geloasă. Să vedem ce a primit Mary. O bucată de hârtie cu o pizza desenată? Nu este corect. Fată naivă. Wow, ce e aia? Mișto! O imprimantă pizza! Mă întreb ce face asta. Faci copii? Aha, înțeleg! Imprimanta de pizza îți ia hârtia cu pizza și o transformă în pizza adevărată! Yum! Leila e aproape gata! Și domnișoara Mary tocmai începe să printeze! Mă refer la pizza! Miroase atât de bine! Mary a făcut un turn din pizza! Mai ai încă una de printat! Delicios! Bucură-te, fată! Un turn din Nutella aurie! Yum! Toate arată atât de bine și miroase divin! Este atât de norocoasă! Cel puțin ai și tu una, fată? Și originalul este atât de bun! Cum este, Leila? Ale mele sunt cele mai bune! Da, aurul este cel mai scump! Nu te supăra, Mary! Prințesa blonduță este într-o altă lume bucurându-se de răsfățul ei. Mai bine mănânci repede înainte ca ea să se întoarcă de pe acea planetă. Uitați-vă ce viteză a prins! Hei, ce se întâmplă? Se pare că Nutella este făcută din magie! Ești bogată, Mary! Îmi place rochea, coroana și dinții de aur! Hei, ce se întâmplă? Cum de ești bogată? Asta este! Securitate? Da, doamnă? Wauza! Securitatea a adus bomboane! Trebuia să mă servești pe mine! Ei bine, blonduțo, se pare că avem o altă prințesă în oraș și cu siguranță ea a câștigat această provocare! Fetelor, hai să înfulecăm! Sfinte Sisoie! Acesta este un burger mare! Mel, ce vrei să... Au, nu! Praștie! Este o pasăre! Este un avion! Este o gustare delicioasă! Mediu pentru Jessie! Frate! Ești o tipă foarte sofisticată! Haide! Gubel, gubel, gub! Deci... pentru ce a fost acel șervețel, ha? Ok, Loli, rândul tău! Dar cum? Aceasta este întrebarea! Oh, se îngroașă gluma! O cină atipică! Dumnezeule, acoperiți-vă! Vă prezentăm consecințele! Ei bine, Loli, sper că ai obținut ce voiai! Sandwich-ul tăiat perfect! Dar cât am îndurat! Au, Loli! Ce sunt aceste chestii colorate? Și Jess chiar nu are nimic? Cred că totul a ajuns la Mel! Wow! Vreau să spun wow! Au, doamnelor! Știți că fata noastră a avut mare noroc! Ei bine, hai să mâncăm! Ha? Tu tocmai devii albastră! Oare cum se descurcă Jess? Nu prea bine? Ha! Au! Mișto! Fata galbenă, fata albastră! Dar cum funcționează? Nu! Verde! Minge disco! Strălucești în seara asta? Mel! Ia pune ciocolată! Oh, da! Aprob! Mai mult, mai mult! Acum, fă-le în ciudă acestor ghinioniste! Haide, tipo! Jess este geloasă! E timpul pentru un plan! Au, da! Scoate asta! Ei bine, de unde a venit chestia asta țicnită? E timpul pentru spectacolul de magie! Ok, încearcă din nou! Haide! Care-i șmecheria? Au!
Acum ce vei face cu... Oh! Lovește! Grozavă treabă cu ciocolată, Jessie Boo! Așa de lipicios! Au, au! Uitați-vă la asta! Straturi peste straturi de clătite! Ei bine, doar pentru unii, din păcate, Mark are cel mai mare teanc dintre toate! Și Vel, doar o clătită! Mașina de sirop! Încercați-mă! Asta e tot? Chestia asta e stricată? Nu, Vel, ai doar un noroc teribil! Elsa, rândul tău acum? Bine? Oh, da! Dulceață de căpșuni și jeleu! Au, Elsa! Asta e grozav! Bucură-te! Mark, e rândul tău! Fetelor, idee? Da! Elsa mută aparatul deasupra lui Mark și devine super lipicios! Gah! Sunteți hilare! Scuze, Mark! Oh, vai! Și frișcă? Nasol! Hai să punem niște prosoape deoparte, bine? Când se va termina? Clătitele mele! Au, săracul Marky! Deschideți capacele! Vel, bomboane! Dar sunt atât de mici! Au, firar! Elsa, wowza! Ai nimerit-o bine! Foarte bine! Turnul delicios al bomboanelor cu nucă de cocos! Atât de delicios! Și uite! Cremă de ciocolată roz! O modalitate perfectă de a decora! Toarnă-l, iubito! Uitați-vă la asta! Te rog, nu ne face să așteptăm! Bucură-te de această capodoperă! Mark? Wow! O minge uriașă din bomboane! Acest lucru bate chiar și turnul Elsei! Îmi pare rău pentru tine, Vel! Mark, arată-ne marfa! Uimitor! O bilă de cocos! De ce nu o tai? Da! Bună idee! Surprizele continuă să vină! Un curcubeu înăuntru? Cât de mișto este asta! Norocosule! Oh, Vel! Idee! O minge de ping-pong! Să facem o bomboană momeală! Asigură-te că o umpli cu un ser fals! Muahaha! Și rulează, rulează, rulează! Pur și simplu! Mai trebuie doar cocos! Da, iubito! Arată delicios! Cred că asta va funcționa! Pare a fi o adevărată afacere! Bună treabă, Vel! Oh, Mark! Încearcă asta! Mark nu refuză bomboanele niciodată! Ce? Gah! Un lichid misterios și albastru! Impresionant! Te-ai descurcat bine! Ia va lua aceste dulciuri! Mulțumesc, prietene! Atât de bun! Scuze, Marky! Mai mult noroc data viitoare! O farfurie goală pentru toate fetele? Ceva nu este în regulă? Dacă mă gândesc mai bine, acest lucru este minunat! Un duș cu chipsuri! Carrie nu se poate plânge? Așa de mișto! Îți împarți acel munte de cartofi? Atât de crocant! Rândul lui Kate? Haide! Da! Uimitor! Doar că mult mai puțin decât grămada lui Carrie? Firar! Acum, Tracy! Un singur chips? În niciun caz! Este cumva o glumă? Idee! Ea pune chipsul peste un ochi. Acum ce mai e, fetelor? Da, aie, doamnelor! Am auzit că aceste chipsuri sunt raiul pe pământ! Kate decide să-l ajute pe pirat construind un dispozitiv secret din chipsuri. Doar așteptați și vedeți! Acesta este un super plan! Se pare că mai avem nevoie de unul! Au, mulțumesc! Ai încredere în Kate! Totul este gata! Și acum începem! Lasso! Carrie este prinsă de chipsuri! Da, asta înseamnă că voi, fetelor, le puteți lua și mânca la fix! Minunată treabă, domnișoarelor! Bucurați-vă de gustarea voastră crocantă! Petrecere cu Nutella! Cremă de ciocolată delicioasă! Toate fetele au aceeași dimensiune! Tracy, un frumos turn de vafe! Aceste culori curcubeu sunt o explozie! Oh, ciocolată pentru prințesa Kate! Yum! Rândul tău, Carrie? Să vedem! Iu!
Ar fi cazul să lovești din nou cărțile magice, nu crezi? Nimeni nu poate înmuia așa ceva în ciocolată? Bine, Tracy, treci la treabă! Avem un turn de vafe de decorat! Vai, super bun! Întinde acum, construiește acel turn! Doar câteva și e gata! Uimitor de bun și gata! Kate, aprobă! Este timpul să începi acea ciocolată! Oh, da! O combinație perfectă de ciocolată albă și ciocolată neagră! Îmi plouă în gură! Ea începe să-și construiască propriile straturi! Perfecțiune! Atât de mult zahăr! Cred că Tracy îl urăște! Acum, Carrie, ce vom face cu tine? Bingo, bango, bongo! Carrie își înmoaie boabele în cremă! Arată exact ca o bomboană! Aceasta era și ideea! Ne ținem de glumă, iubită! Hei! Îți dorești să încerci bomboanele mele cu ciocolată? Numai dacă facem schimb! A mers! Carrie a primit ambele delicii în schimbul unor... Broco-cioco! Frumoasă treabă! Așa de bun! Wow! Încercați bomboanele! Abia aștept să le văd fața acestor fete! Iui! Asta este ceva de nedescris! Absolut respingător! Oh, Carrie! Asta este prea mult! Hai să plecăm de aici! Hei! Fato! Stivă de ciocolată! Ei bine, pentru Vel! Scuze, Julie! Nu ești norocoasă astăzi? Bine, Vel! E timpul să treci la treabă! Cel puțin, nu te uita, Julie! Vel începe să înfulece! Nom, nom, nom! Ha? Aruncă o privire! Vel! Ai ceva pe... Fetei nici măcar nu-i pasă! Este prea ocupată cu gustările ei delicioase! În niciun caz! Uimitor! Acum, este casa aceasta pregătită pentru vizitatori? Pentru că îmi fac și eu bagajele! Dar nu cred că mai este cazul. Nom, nom! Ce mai zi? Au! Ha? Se pare că această casă are deja un proprietar? Doamnelor, cât de nepoliticos! Scuze, scuze! Continuă, amice! Ne pare rău că ți-am mâncat din nou ta casă! Au, frate! E ceva de speriat! Hei, Trichindelul vrea să vă spună ceva la amândouă! Uite! Ciocolată! Aveți grijă! Lecție învățată, nu, doamnelor? Danny, sunt de partea ta! Au, vai! Să mergem să facem curățenie, da? Cred că da! Au, frate! Tuburi colorate și bomboane! Cât de mișto este asta! Dar ce va face Julie cu toate acestea? Ha! Nu am niciun indiciu! Ar fi mai bine să spui mintea la contribuție! Între timp, misiunea lui Vel este ușoară! Sparge și înfulecă! Cam despre asta este! Uimitor, nu? Biata Julie! Până și domnul bomboană este comestibil? Ei bine, desigur că este! Tuburi, tuburi răsucite! Bingo! Da! Julie începe să le întindă. Și acum, trimite ca și momelă! Ha? Acum, suc acidulat! Cu mare atenție! Vine! Va fi de neprețuit! Ha? Vel a răsucit tubul către Julie! Ești stropită! Au, frate! Idee? Din nou? Sperăm ca de data aceasta să funcționeze mai bine decât data trecută! Stibuiește tuburile, unul câte unul! Acum ce urmează? Da! Vel, va trebui să-ți împrumutăm asta! Ce plănuiește această fată? Ha? Au, frate! Este un castron cu bomboane colorate! Uimitor! Asta e! Bucură-te, domnișoară Julie! Și tuburile sunt comestibile? Wowza! Chestia asta devine din ce în ce mai bună! Hei, Julie! Poate Vel să muște? Bine!
La urma urmei sunt bomboanele tale. Munca în echipă face ca visul să devină realitate. Bucurați-vă! Oh, Doamne! Un munte de înghețată? Sunt gata să le scaladez! Și pentru Julie... E așa de mică, sărmana Julie. Carrie a primit foarte bine, nu? Și priviți! E timpul pentru... Da! Înghețată sandwich cu ciocolată! Un pariu că nu a avut niciodată ceva atât de dulce, nu? Poftă bună! Îi îngheață creierul! Dar asta nu oprește pe fata noastră pentru mult timp! Să încercăm din nou și din nou! Așa de delicios! Au! Nom! Complimente bucătarului! Julie, ai o idee? Sunt toate numai urechi. Pasul 1. Topește ciocolata. S-a făcut! Și încă mai ai o grămadă. Bine, am înțeles. Acum ce e? Așteptați și vedeți. Atât de multe culori. Mișto! Ia înghețata și scufundă. Trece prin straturile acelea frumoase și fine. Bingo! Arată delicios, Julie. Bal vârteș. E rece! Julie! A înghețat! Ceea ce înseamnă... Există o singură modalitate de a o recupera. Acoperă cu ciocolată fierbinte! Oh, Doamne sfinte! Bine ai revenit, domnișoară! Scuze pentru murdărie! Incomod! Bună, doamnelor! Gata? Este timpul vafelor! Fată norocoasă mai ești, Carrie? Și pentru Julie? O singură vafă? Dar ce sunt cu aceste buline? Julie știe! Puneți desertul și trage șnurul! Dulceață roz delicioasă! Așa de perfect! Carrie, trebuie să încerci asta? Ia trece la treabă! Și trage! Sosul de ciocolată este cu totul altceva! Îmi plouă în gură! Perfect! Îmi pare rău, Jay! Să încercăm bulina mov! Haide! Praf strălucitor albastru! Drăguț! Ia-o pe asta, Carrie! Priviți! Se transformă în bătălia sosurilor cu drepturi de pline! Și jeleuri? Julie, mai bine a intensificat jocul! Și acum, cine va primi ultimul desert din aur? Al meu! Nu! A început. De fapt, știi ce? Carrie îi oferă lui G un desert. Îl vrei? Du-te! Prinde-l! Pa! Aurul este total ei! Slime? Toate astea pentru un slime? Oh, frate! Iuc! Julie, a fost mâna ta? Ce vicleană! Mă prăpădesc de râs! Vei avea mari probleme! Tu șmechero! Salutare! Apăsați butonul! Bam! Tort! Sfinte-sisoie! Julie, trebuie să încerci! Bine! Oh, frate, nu vă faceți griji! Un tort este un tort! Dar tortul lui Carrie este cel mai bun și este pe cale să devină și mai delicios! Adaugă ciocolată! Wow! Mi-a căzut fața! Acesta este cel mai frumos lucru pe care l-am văzut vreodată! Uimitor! Poate și Julie să încerce? Ce este, Carrie? Julie nu poate gusta ciocolată până când nu termini? Vai, asta ar putea dura ceva timp! Să tragem un bui de somn! Somnușor! Ea încă nu a terminat? Sfinte Doamne! Trebuie să ne gândim la ceva! Bine, tot ce trebuie să facem este să întoarcem puțin ceasul. Doar câteva ore și ar trebui să funcționeze. Ești super creativă, Julie! Acum că am călătorit puțin prin spațiu și timp, să ne întrebăm dacă apucăm niște ciocolată? Desigur! Scuze! Exact cum am crezut! Îți bați joc de mine? Carrie a luat totul, cu excepția unui strop de ciocolată. Nu e amuzant, Carrie?
Și Julie se răzbună într-un fel sau altul. Bam! Uaa! Nu, nu, nu! Frumoasă treabă, domnișoară Stricătot! Și acum să luăm niște tort, bine? Absolut corect! Bucură-te, domnișoară G! Ai câștigat astăzi! Au! Și, Carrie, să mergem să ne curățăm! Bună, prieteni! Mișto, Acadia Loli! Și uite! Ciocolată la maxim! Bucură-te, amice! Arată absolut delicios! Din nou, din nou, din nou! Loli! N-are nicio șansă să poată scufunda! Nu, nicio șansă, prieteno! Cred că va trebui să mergem pe drumul cel greu! Da? Nu a funcționat! Danny! Măiculiță! Chestia asta este enormă! Pe bune! Și este la fel de gustoasă ca întotdeauna! Loli, ai vreo idee? Să învârtim! Brr, brr. Ea face o gaură în prețioasa Nutella lui Danny! Oh, vai! Și acum atașează tubul! Este la fel de simplu cum ai spune pește! Ai înțeles! Uite că vine! Oh, da! Așa de tare! Acum, acadeaua ta primește o mulțime de ciocolată delicioasă! Dar nu cred că Danny te va lăsa să scapi așa basmacurată! Niciun hoț de bomboane nu este binevenit! Haide, amice! Taie tubul acela! Da! Ei, asta sigur nu a ieșit bine! Doamne! Ce dezastru! Danny! Pentru prima dată, mai puțin înseamnă mai bine! Grozav! Și pentru a înrăutăți lucrurile, trebuie să terminați înainte să expire timpul! Ha? Ce este asta? Norocoasă mai ești! Tort! Lămâia este tort! Sărmanul Danny nu știe ce pierde, nu? Idee! Danny strecoară o lămâie! Hi-hi-hi! Și când își termină tortul delicios, ea vrea o altă felie! Oh, frate! Ea nu și-a dat seama că acelea sunt lămâi! Adevărate! Și acum trebuie să le mănânce pe toate înainte să expire timpul! Ok! Idee! Când viața îți dă lămâi, fă limonadă! Genial! De ce nu s-a gândit Danny la asta? Stoarce! Perfect! Acum vom avea nevoie de o grămadă de zahăr! Sfinte Doamne! Aș spune că este destul, nu? E timpul să amestecăm! Toppingurile, vă rog! Adaugă bezele! Wow! Danny, ai ratat șansa vieții tale, nu-i așa? Încă o lămâie! Iată! Ceea ce înseamnă suntem pe cale să fim pulverizați! La greu! Umbre la sus! Bam! Nu mai e așa de amuzant acum, nu-i așa, amice? Așa de lipicios! Deschideți! Wow! Burger verzi! De asemenea, roz și albastru! Cine ar putea să uite de tine? Bietul Dan a primit un singur burger! Wop, wop, wop. Este uimitor de bun! Iam! Rândul tău, verzișoară! Delicios! Da! Albastru! Ai dat de bucluc? Prietenii noștri se distrează de minune! Așa de delicios! Rina are o idee! Ea îi aruncă burgerul lui Danny? Nepoliticos? Auci! Și știi ce? Una pentru Hailey! Doamne! Firar! Bătaie cu mâncare activată! Bam! Bam! Ce? Evită! Dacă poți! Asta a fost pe aproape! Jess! Iată o minge extra pentru tine! Ce vine ușor, pleacă ușor! Mulțumesc, Jess! Salut, prieteni!
prieteni! Hailey are un deliciu ciudățel! Și pentru Dan, iam! Nu-i rău deloc! Rina? Un tort albastru și mare! Scuze, Hailey, ești singura fără un desert bun? Să trecem peste asta! Scufundă și mușcă din acel castravete! Nu-i amuzant? Da, se pare că fata noastră are un plan! Taie mărunt! Este o zi de spa, iubito! Doar așteptați! Pielea lui Hailey va străluci în cel mai scurt timp! Așa de mișto! Danny, rândul tău! Scufundă-ți bastonașele în cremă, așa de roz! Așa de bun! Au, da! Rina, avem un tort de făcut! Foarte amuzant, Danny! Bețișoare! Mulțumesc, Hailey! Hei, nu e amuzant, dragă? Mă rog, să feliem câteva! Prieteni, nu-i dați fetei pace deloc, nu-i așa? Nu! Dă mai tare, bateristule! Încinge! Yay! Yehoo! Uhu! Asta a fost nebunesc! Rina, ești gata? Să ne îndreptăm spre această cremă albastră-albastră! Dar poate nu așa? Poate putem face un tort din marțipan! Toarnă toate aromele! Îmi place această idee, la fel și prietenilor noștri! Oh, ce frumusețe! Ce muncă minunată, echipă! Cred că va trebui să împarți, albastro! Al meu! Domnule Hobo? Au vai! Ce este asta? Avem săpun? Nu, naivo! Acestea sunt arome! Facem shake-uri personalizate! Oh, da! Așa delicios! Adaugă orice dorești! Și când ai terminat, completează cu niște frișcă! La fix! Arată uimitor! Iic! Haide! Încearcă-l! Ei bine? Wow! Nana! Arăți ca Shrek! Se pare că aceste arome sunt pline de surprize! Să vedem ce se întâmplă cu Betty! Nana! Acum ce e? Sos, iute? Pentru ce? Oh, nu! Cred că știu! Betty a rămas fără sos și trebuie să-l împrumute pe al nanei! Ce nu știe ea este că acea cola este de fapt cel mai picant sos de pe piață! Vezi ce gustare! Gura mea! Au, Doamne! Pune-o pe toată! Mulțumesc, cred! Salutare! Iată! Mega ouă! Betty cea norocoasă! Dar hei, nu e rău, Nana? Să înfulecăm? Da! Dar mai întâi să-l transformăm în bomboane micuțe! Așa drăgălași! Și așa de ușor de mâncat! Exact ceea ce voia Betty! Nana! E ceva înăuntru! Doctor Nana la datorie! Hai să ascultăm! Aha! Bine! Diagnosticul tău este delicios! Ce? Ne vom da seama când vom avea burtica plină de ciocolată! Acum, în legătură cu acest mouse misterios, ce-ar fi să luăm năzdrăvanul la o tură? Wow! Un cursor! Asta îi dă Nanei o idee! Copiază și lipește! Nu pot să cred că a funcționat! Nana, ești genială! Nu e mișto? Vrei să zici că nu e mișto? La revedere! Ne vedem mai târziu, domnișoară! Ha! Minunat! Haideți! Acadele uriașe și băuturi cu cocos! Da, iubito! Viața e bună! Cum e, Bet? Idee? Te ascult! Atâta timp cât este vorba despre dulciuri? Wow! Wow!
Uitați-vă la asta! Ce frumusețe! Și delicios! Haide! Încearcă-l pe al tău, Hailey! Bine! Ia toarnă bomboanele! Îmi place asta! Agită! Haide, Fato! E destul de solicitant, nu? Cred că este gata! Acum, stoarce! Tare! Iată! Și este absolut delicios! Magie! Nu-mi pot crede ochilor! Fata albastră? Idee! Direct pe farfurie! Au, da! Da! Creație din jeleu! Fantastic! Asta e! Și nimic pentru tine, domnișoară Bee! Lovește! Au, vai! Jeleul acela de pe față nu e o surpriză plăcută. Următoarea rundă vă așteaptă! Ce ai? Acadele! Sunt acceptate! Hailey a primit arome și Tony! Yummy! Bingo! Este timpul să zdrobim aceste năzdrăvane! Frumos și bun! Pentru ce? Prieteni, habar n-am. Tony! O să mănânci direct așa? Trebuie să intensificăm acea aromă. Hailey, ce vei face cu pasta asta? Are o idee mult mai bună. Facem bomboane! Sucite pe băți! Este ultima fiță în modă! Fantabulos! Încearcă pe asta! Hailey! Ce? E timpul de culcare? Tony nu pune nicio întrebare! Bomboanele sunt ale lui! Toate ale lui! Oh, frate! Trebuie să o reparăm pe Rosalie! Era deja și timpul! Această baterie ar trebui să ajute! Știi, niciodată nu voi întreba de ce fata noastră funcționează cu baterii! Oricum! Bine ai revenit! Tony! Habar n-are unde s-au dus bomboanele tale! Cui este sete? Este o grămadă de cola, Fato! Cum ai de gând să bei toate astea? Da! Un pai uriaș! Bine gândit! Iar beata Maria are o singură doză de cola! Ei bine, e ceva? Și chiar așa s-a terminat! Acum ce? Bineînțeles că are un plan! O furculiță? Wow! Atât de inteligent! Ai făcut o gaură și acum ai o fântână de Coca-Cola! Bea-ți premiul! Cu siguranță ți este sete? Da! Cred că ai nevoie de ceva mai mare pentru a bea mai mult din sucul Leilei? Da! O furculiță gigantică va funcționa! Acest lucru va funcționa mult mai repede! A mers! Ești așa de deșteaptă! Uh-oh! Avem un tsunami de Coca-Cola! Adăpostește-te! Prea târziu! Ai cola peste tot în păr! Ești așa de naivă! Se pare că este gol! Mulțumesc mult, Mary! Nu sunt sigură cine a câștigat! Toată lumea deschideți! Ochi din jeleu? Au, Doamne! Aceasta ar trebui să fie o adevărată distracție pentru papile! Wow! Mai ales pentru Mel! Ai o întreagă armată de năzdrăvani! Mâinile! Fără mâini pentru Jazz! Va fi greu! Au, la ce folos? Ha? Două pentru Mel! Una pentru Lolly! Nicio problemă! Face un kebab clasic din ochișori! Buia! Prea delicios! Și să nu mai spun cât de ușor este de mâncat! Bine, Jay! Asta e! Nimeni nu a spus că nu ne putem folosi de picioare! Da! Nu așa de repede, inteligentă! Regulile includ și picioarele! Firar! Asta e dureros! Dar nu și pentru Mel!
Ha? Puțin ajutor! Se sufocă! Uși! Jess, ai grijă! Frate! Aui! Ups, fetelor! Doar ups! Bună, prieteni! Mișto! Yummy, yummy sandwich-uri! Dar stai! Pentru ce sunt aceste butoane? Apasă! Și exact așa... se adaugă un alt strat! Mișto! Continuați! Da, delicios! Bucură-te, Marky! Fetele au o idee! Exact așa! Întorc butonul și... apasă! Sandwich-ul se micșorează! Au, nu! Iar fetele fură straturile lui Mark! Îmi pare rău, băiete! Mai mult noroc data viitoare! Au, arată bine! Cred că este ora prânzului și pentru mine! Bucurați-vă, prieteni! Ce este aceasta? Dulciuri, dulciuri delicioase! O pungă uriașă pentru domnișoara Trace! Minunat! Îi va ajunge pentru totdeauna! Katie nu este prea norocoasă și Carrie, ei bine, se putea și mai rău. Să înfulecăm? Cred că o vom face! Haide! Jeleu uriaș! Asta este cu adevărat special, fato! Aromă de cireșe! Kate, nu fi tristă! Cu siguranță sunt mici! Dar frate, sunt gustoși! Au, știi ce? Nom! Tracy are două! Nu una, ci două jeleuri uriașe! Asta e! Domnule urs, el este aici pentru a-și salva verii din jeleu! Fugiți! Ei bine, a fost ușor! Chiar acum voi avea grijă de verișorii! Au, frate! Un moment de tăcere și un pahar de lapte pentru Julie, vă rog! Va avea nevoie de el! La fel și Vel! Iiși! Aceștia sunt cei mai iuți ardei pe care i-am văzut! Doamne! Mult succes, doamnelor! Asta nu va fi prea distractiv, nu-i așa? Fii curajoasă! Fii curajoasă! Au, Doamne! Ha? Îți place, Julie? Val, ce se întâmplă? Ha? Se pare că papilele gustative nu au putut suporta iuțimea ardeilor. Tocmai ai dat lui Danny un moment pe care niciodată nu-l va uita. Îți mulțumim că i-ai făcut popcorn prietenului nostru. Rândul lui Val. Bine! E timpul să feliem? Au! Este tort de ciocolată! Au! Firar! Iute! Julie! Uite! Gura ei! I-a luat foc! Ajutor! Ajutor! Val, mă ocup eu. Orice pentru această dulce liberare! Fetelor! Ajutor! Au, Doamne! Ce mai stingător de incendiu ciudat! Scuze! Ești în regulă? Și mulțumim echipei de pompieri! O mega grămadă de gogoși! Super tare! Julie este de acord! Al ei nu este atât de impresionat! Firar! Învârte roata norocului! În niciun caz! Julie este prima! Învârte! Să vedem! Ceapă! Ceapă! Ziua aceasta nu putea fi mai rea! Bine, o provocare este o provocare! Sărmana Juju! E rândul lui Carrie! Ce a primit? Marshmallow! La fix! Norocul acestei fete este de neegalat! Pe bune! Grozav! Jay, încearcă din nou! Te rog, să pice ceva bun! Șosete? Au, Doamne sfinte! Doar dacă... Ce va face fata asta cu șosetele puturoase? Și nu o să-ți vină să crezi ce a primit Carrie! Așa e! Sos de ciocolată! Julie, nici măcar să nu te uiți, fato! Domnișoară Carrie arată așa de bun!
Jay, ultima rotire, te rog! Schimb? Schimbați torturile? Au, cum s-au întors lucrurile! Carrie nu va renunța așa de ușor? Oh, o să-ți pară rău! Iii! Ce este asta? Cineva nu respectă regulile provocării? În niciun caz! Fii cu mine, domnișoară! Nu! La revedere, Carrie! Și salutare, Megatort! Minunată treabă, Julie! Poftă bună! Așa de gustos! Pizza! Au, frate, așa de gustoasă! Și pentru Loli, o singură pizza! Minunat, omule! Trist! Danny, cum vom înfuleca această creație cu cașcaval? Oh, da! Nom, nom, nom! Drăguț! Rulează grăsunica! Și acum, mușcă! Așa de bun! Hei, Danny, relaxează-te! Așa de bun! Te văd! Ah! Suflă! Lipește! Lipește! Danny, ai ceva pe... Bună treabă, domnișoară Loli! Zombie vor pepperoni? Se pare că toată lumea vrea să guste! Oh, nu! Loli, ce-ai făcut? Danny! O să leșin. Ce-ați făcut, prieten, cu Danny? Ești în viață? Ia-ți revanșa! Acum, înapoi la această pizza! Ne-am descurcat bine! Mulțumim mult că ne-ați urmărit, prieteni! Videoclipuri noi apar tot timpul, așa că asigurați-vă că v-ați abonat! În regulă, pe data viitoare! Pace!